ca și principală problemă, cred că este problema medicilor. Lipsa medicilor din sistemul de stat. Suntem un pic bucuroși, pentru că timp de 2 ani și jumătate, cel puțin de atunci manageriez eu acest spital, Și discutând cu niște colegi din România și evident știind și eu realitățile din România, este că e mai multă nevoie de mine aici. Și a fost așa, pur și simplu o chestie de hai să încerc să văd ce se întâmplă, cum ar fi situația în România, cum ar fi să lucrez în România. Și am văzut că foarte multe persoane din generația mea se întorc din acest motiv. Sigur că or să caute ce au găsit în străinătate. Mi-aș dori să sper că o vor găsi